Mulțumesc, iubită mamă. Steaua mea din zori de zi, fără tine mi-e stăteamă, că planeta s-a răcit. De ziua doamnei, de ziua mamei. Veniți că avem un buchetel de flori de la cineva ce vă iubește mult. Astăzi a vrut să vă ofere o floricică cu ocazia zilei de 8 martie. Mulțumesc frumos. Și o inimioară dulce. Să vă dea Dumnezeu sănătate. Cine să fie cei care ne-au trimis aici alături de dumneavoastră? Băiatul meu mare. Băiatul mare? Da. Și cum se numește? Iurică. Eu am aici un alt nume. Sabina, Lelicia, Florin. O primăvară frumoasă, doamne. Mulțumesc. Și doamna. Vor să vă mulțumesc pentru eu tot ce ați făcut pentru ei. Dumneavoastră. Fiul Puiu și Nora Duduța. Le dea Dumnezeu sănătate. Din partea lor venim cu o mică atenție pentru dumneavoastră astăzi. Un pic cam târziu, noi. Că așa am putut ajunge. Nu e nimic. Puteți lua un loc. Când am luat a mea, uite acum s-a întâmplat altceva. Scheme cu alea la cot. Dacă are copii în străinătate. Ne pare foarte rău pentru ce s-a întâmplat. S-a dus fata mea, s-a dus să fiu în tinerii mei din Racoț. S-a dus să la acolo. Și eu sunt cu picioară în drapă și eu n-am plăcut. Pe care o să trebuiască să o ascultăm. Nu te termini să mai găsi. Închide ușa aia. Mulțumesc, iubită mea. Și m-a tăcut ce s-a întâmplat astăzi. Ei, eu pentru tine fac orice.
pentru tine de 50 de ani, de când te-am luat, te-am iubit și te iubesc. Și îți urez multă sănătate. Bun, îmbrățișarea și pupicul, haideți. Așa. Așa, domnul. Să dea Dumnezeu multă sănătate, să fie alături de noi și de toți copiii dragi. Mulțumesc frumos. Multă sănătate. De Dumnezeu să fie pe lângă mine. Mulțumim la fel. Când am nevoie la alte matare. Și voi tot la... Și eu. Un pupic. Astăzi e ziua mamei, de ziua femeii. Mulțumesc frumos la toate mamele, la toate fetele, la toate femeile. Să ne ajute Dumnezeu. Să ajungă la copii. De toate relele. Și așa că... Să aibă grijă de noi că suntem bătrâni. Îi puteți spune și mai și altceva? Pentru că s-a gândit la dumneavoastră. Să fie sănătos pe unde e pe acolo, să-i ajute Dumnezeu să-și crească nepoții fericiți și el și nevastă sau și fiul său. Să-i ajute Dumnezeu pe unde sunt, să nu dea de rel. Că sunt copiii mei, mă doare când aud ceva de ei. N-are ce să le decidă prăgul decât ei. Mulțumesc, iubită mamă! Mai născut, mai înflorit.